Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună tort albă ca zăpada, un desert care vă va încânta, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru foi vom avea nevoie de 600 de grame de făină, 2 ouă, 130 de ml de lapte, 5 grame de bicarbonat de sodiu, 100 de ml de ulei, o lingură de esență de lămâie, 100 de grame de zahăr pudră și puțină sare. Iar pentru cremă vom avea nevoie de o jumătate de litru de lapte, 120 de grame de amidon de porumb, 200 de grame de zahăr, 3 cutii de lapte condensat neîndulcit Pilos de 340 de grame fiecare, 250 de grame de unt german Pilos, o lingură de esență de lămâie și coaja și zeama de la 2 lămâi. Pentru început ne vom ocupa de cremă, așa că voi pune laptele într-o cratiță. Voi adăuga laptele condensat neîndulcit de la Pilos. Produsele Pilos se găsesc exclusiv în rețeaua de magazine Lidl. Laptele este neîndulcit, este acel lapte pentru cafea și folosim această combinație de lapte condensat neîndulcit și lapte obișnuit pentru a avea o cremă foarte fină. Voi adăuga apoi amidonul de porumb, care va închega crema, și bineînțeles zahăr pentru a o îndulci. Amestecăm foarte bine totul, cât să încorporăm foarte bine amidonul. Vom fierbe apoi crema la foc mediu până când se va îngroșa, amestecând continuu. Când crema s-a îngroșat și a început să clocotească, înseamnă că este gata, așa că o vom lua de pe foc și o vom pune într-un bol încăpător. În cremă voi adăuga apoi zeama de lămâie, coaja de lămâie. Folosiți lămâi bio sau netratate pe care trebuie să le spălați foarte bine. Adaug și esența de lămâie și amestec foarte bine crema. Puneți zeama de lămâie mai multă sau mai puțină în funcție de cât de acră doriți să fie crema. Voi acoperi acum crema cu folie de plastic direct la suprafață și o voi lăsa să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Pentru foi voi adăuga făina într-un bol încăpător. Peste ea voi pune zahărul pudră, bicarbonatul de sodiu, sarea și voi amesteca foarte bine totul. Voi adăuga apoi cele 2 ouă, laptele și ouăle și laptele sunt la temperatura camerei, uleiul și esența de lămâie. Voi începe să amestec. Când nu mai pot amesteca cu paleta, voi începe să frământ cât să obțin un aluat omogen. Când aluatul este gata, va trebui să arate cam așa, destul de moale, nelipicios. Dacă este mai dens de atât, mai puteți adăuga lapte, iar dacă este mai moale, mai puteți adăuga puțină făină. Voi lăsa aluatul să se odihnească pentru 10 minute, apoi îl voi tăia în 5 bucăți egale. După ce am modelat aluatul în 5 biluțe egale, voi întinde pentru început una dintre ele. Mă voi folosi și de puțină făină. După ce am întins aluatul, îl voi pune pe o foaie de copt. Îl mai întindem puțin pentru a fi sigur că este suficient de mare. El se mai micșorează atunci când îl manevrăm. Peste aluat voi pune inelul unei tăvi cu diametrul de 23 de cm. Voi tăia acum de jur împrejurul tăvii pentru a avea un disc perfect rotund. Îl voi perfora cu o furculiță pentru a nu crește prea mult în cuptor și îl voi transfera într-o tavă pentru cuptor. Voi coace foaia de aluat la 150 de grade în cuptorul preîncălzit pentru aproximativ 15-20 de minute. Foaia s-a copt, așa că o voi lăsa să se răcească complet, iar între timp le voi întinde și le voi face și pe restul. Crema de lămâie a ajuns la temperatura camerei, așa că putem îndepărta folia de plastic. Iar în ea vom adăuga untul german Pilos de la Lidl cu 82% grăsime. L-am lăsat să ajungă la temperatura camerei, așa că este foarte moale și numai bun de adăugat în cremă.
Iau puțin unt și adaug în cremă și voi mixa foarte bine, adăugând untul puțin câte puțin până îl voi termina pe tot. Crema este gata, în acest stadiu o puteți gusta, iar dacă doriți să fie mai dulce, mai puteți adăuga zahăr pudră după gust. Când foile s-au răcit complet, iar crema este gata, putem să montăm tortul. Am pus pe un platou inelul tăvii cu care am decupat fiecare foaie, jos am pus una dintre foi, iar peste ea voi adăuga din cremă aproximativ un sfert. Nivelez foarte bine crema. Adăugăm apoi o nouă foaie și din nou adăugăm cremă. Vom continua în același fel până când vom pune toate foile și toată crema. Vom păstra puțină cremă pentru a pune deasupra celei de-a 5-a foi. Voi pune și ultima foaie. Și deasupra voi pune crema rămasă, nu trebuie să fie foarte multă, ci cât să acopere foaia. Nivelez crema cât se poate de uniform, apoi voi pune tortul la frigider peste noapte sau pentru cel puțin 12 ore. Tortul albăca-zăpadă a stat peste noapte la frigider, am scos și inelul în care l-am montat și am nivelat foarte puțin marginile pentru a arăta mai bine. Deasupra voi pune puțină nucă de cocos, voi îl puteți decora după cum doriți. Nu vreau să pun nucă de cocos și pe margini pentru că îmi place foarte mult cum se văd foile. Îl voi da acum din nou la frigider pentru aproximativ o jumătate de oră sau cât să se întărească din nou crema de la suprafață, apoi îl pot felia și servi. Dragii mei, tortul albăca-zăpadă este gata, am tăiat pentru voi o felie să vedeți cum arată și în interior, este absolut minunat, foile sunt foarte fragede, crema este delicioasă, iar acest desert va face senzație pe fiecare masă de sărbătoare sau pentru orice ocazie specială. Sper din suflet să-l încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!